Ha terminat en 1993 Universitatea de Arte. Hola amigos, estamos en Rumanía, camino al Cluj Napoca y aquí estamos de nuevo de viaje. S-a dezvoltat pe parcursul a 2 decenii. La ora actuală, acesta fiind actor, antreprenor, dar și regizor de film. A produs și regizat un lungmetraj controversat în țară, dar distins în 2006 cu marele premiu al Festivalului Filmului Polițist Detective Fest de la Moscova. Pentru realizările din cariera sa, Claudiu Romila le este recunoscător tuturor celor care l-au descoperit, educat sau criticat. Părintele din culise. Claudiu Romila, ce-ți pe copiii dumneavoastră la teatru și la cinematograf? Da, și merg chiar și grupuri. Fetița mai mică, Milinca, Smaranda, merge la teatru. Copii din Luc, fetița mai mare, Simina Maria, e clasa de actorie la din Pate și merge cu colegii la teatru. Iubesc teatru, nu am căutat să impun, gustul pentru teatru, a venit natural. Mă bucur asta pentru că sunt condiții. Vezi, când eram la Huș, așteptam teatrul din Bârlan, Pupa să vină deplasat la Huș și sau teatrul din teatru. Qué bonito ese edificio, ¿eh? Să vedem un spectacol. Vaya tejado que tiene, tan bonito, ¿eh? Sunt alte condiții. Claudiu Romila, ați terminat Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică în 1993. Cine v-a îndrumat? Es impresionante, vaya conducción. Joder. A fost singurul care a fost Madre mentorul mía. dumneavoastră? Profesorul de sport mi-a făcut această sugestie. A văzut în posibil actor, nu în măsura în care să mă învețe ceva. Dar mergeam la Casa Pionierilor. La 13-14 ani spuneam poezie, fabule, povestii, brigăzi artistice, chiar și cu după aceea la Casa de Cultură din oraș. Avem 16 ani, am mutat 2 spectacole în perioada de școală nouă, Caragiale, și despre cometă, partea a doua. Am avut un succes extraordinar și asta a simțit într-un fel dorința mea de a ajunge actor. Nu a fost ușor, în 89 aveam să reușesc la studiul de teatru, am jucat la Teatru din Botoșani un an de zile, în 1988, la Teatru Mihai Eminescu. În 93 am absolvit și nu e ușor. Căror oameni le mai plecați recunoștință? Sunt foarte îndatorat domnului Sandaman. Dânsa a văzut în mine actor, posibil actor, și îi mulțumesc foarte mult lui Corneliu Dan Borcea, de la Piatra Neamț, un actor uriaș, cum îmi place mie să-i spun, pentru că m-a învățat să spun o poezie, Uriașul cu ochii albaștri. Și de asemenea îl asociez mereu cu un titan, un uriaș. Și Decía un Cluj Napoca en Bucarest, nosotros. Din Uriașul cu ochii albaștri? Asta da provocare. A fost odată o fetiță care era iubită de un uriaș cu ochii albaștri. Și e o poezie în vers alb. Până într-o zi, când fetița i-a spus uriașului, vreau o casă cu grădiniță sub fereastră și cu o curte mică și o casă mică. Și uriașul mi-a spus că nu poate să realizeze acest lucru, că el este un uriaș, că s-au despărțit. România, señor. Clasa de părinți cu Mirela Nicolae. Minha cabeça puxou sabana, bicho do coco entrou minha casa, levou-se toda minha ilusão, levou-se os gatos, levou-se a mulher, deixou tormenta nada de comer. O bicho do coco entrou minha casa, mirou meus olhos, a meia falou. Quando a cabeça pode, as traias rebentar. Quando a cabeça pode, o bicho vai pegar. O bicho do coco entrou minha casa, minha cabeça puxou sabana. Bicho do coco entrou minha casa, levou-se toda minha ilusão, levou os gatos, levou a mulher, deixou tormenta nada de comer.
Piscio do coco entrò minha casa, mi homo sogliosa media faló. Cuando la cabeza fode, hasta ya reventar. Cuando la cabeza fode, oh piscio va a pegar. Piscio do coco mando me matar, piscio do coco mando ma cadea, piscio do coco quito libertad, piscio do coco deixo maquela, piscio do coco. O piscio do coco entró minha casa, minha cabeça puxou a balar. Piscio do coco entró minha casa, levou-se toda minha ilusão, levou os cartos, levou a mulher, deixou tormentar nada de comer. La 9:35 de minute continuăm clasa de părinți. Copiii sunt încântați atunci când seara, înainte de culcare, li se citește povestea preferată. Își adoră părinții care intră în pielea personajelor și le interpretează ad hoc rolurile din cărți, prin schimbarea vocii, ori Daniel Forhocea a stat față în față cu un părinte care încearcă să predea ștafeta la citit. Pero sé que a muchos amigos de Rumanía que tengo en España, muchos amigos rumanos, pues quizás algunos se van a emocionar al poder ver todas estas imágenes, escuchar la radio en rumano, no sé. Es como cuando los españoles estamos fuera de nuestra tierra, de España, y llevamos mucho tiempo y añoramos nuestra tierra, y nos encontramos con algo español, ¿no? Pues también me imagino que será emocionante. No ha llegado mi caso, porque no he estado tanto tiempo fuera de España como para echarlo de menos. No sé si algún día, si estuviese, sería así, pero bueno, lo que sí es cierto es que, como he dicho, pues a mis amigos rumanos sobre todo les dedico estos vídeos de Rumanía, por todos estos sitios donde estamos pasando, que para ellos seguro que va a ser emocionante. Y tengo muy buenos amigos y amigas rumanas, gente extraordinaria, gente que ha merecido la pena conocerlos, pues eso, su amigo. Și atunci am căutat la cealaltă și am de la prag. Interdicțiile neavând foarte rar la pe sus. Consigo aguantar la señal, ¿eh? ¡Oh! ¡Madre mía, qué loco! ¡Qué loco! Habéis sido testigos, ¿no? ¡Qué capullo! ¡Madre mía! ¡Qué capullo! Hay que tener poco cerebro, ¿eh?